Salutare, am revenit la atelier. O să încerc să montez astăzi cutia de viteze. Să trească să pun pe banc să mai curăț un pic. Dar o să încep cu montarea traversei și a tampoanelor, unde vine prinsă în partea din spate. Am suit mașina un pic mai sus și am pus chestiile astea așa mai de siguranță, în cazul în care se întâmplă ceva cu unul din cricurile astea. Așa. Așa arată cutia de viteze. Am curățat-o un pic de tot că era gazată cu galben. Și am demontat suportul ăsta de aici pe care vine cablu. Și vreau să-l vopsesc, să-l montez înapoi. Ca să dau un pic și pe chestia asta. Să-l montez înapoi, după care să pun cutia pe mașină. Am reușit să montez traversa și cred că o să mă folosesc de paleții ăștia de aici, să pun cutia pe paleți, după care să o împing până în spate, acolo până la traversă, să văd dacă pot să-i bag și ruburile. Și după care să o ridic în partea din față și să o prind cu o kingă de asta de aici. Am reușit să o pun în felul ăsta. După cum se vede, mult mai jos decât traversa unde vin șuruburile. Dar o să încerc să o ridic, nu știu, cu o scândură, cu ceva, să pun sub ea ca să vină la același nivel cu traversa. O să merg să aduc și o kingă, pentru că o să trebuiască să o ridic din partea din față. Oh, fuck it. Recalculare traseu. Am schimbat un pic strategia. Am prins-o cu două kingi. Una aici de partea din față și una acolo jos. Să vedem, sper să se alinieze acum găurile și o să încerc să bag și ruburile. Am montat cutia de traversă în partea din spate. Până când o să pun motorul, o să las King asta aici ca să nu se ducă
toată greutatea în tampoanele alea din spate. O să încerc acum să pun timoneria. Să vedem dacă reușesc, dacă mai țin minte cum era. Ok. Acum trebuie să găsesc și șuruburile pentru el. Distribuitor, bord, pare pătrata, galeria de admisie, casă de direcție, prinderi, faruri. Asta nu știu ce. Tampon, filtru de aer, nu. Asta nu. Nu. Asta nu. Iată. Prindere, schimbator de podea. Mi-am dat seama din proiectul ăsta că este cel mai important este să faci poze și să organizezi foarte, foarte bine atunci când desfaci mașina. Ok, o să merg cu ăsta să-l curăț, să vedem, mi se pare că ar trebui să-i bag vaselină aici. Și după aia să-l montez.
Cam așa arată schimbătorul. E destul de murdar. Asta, sincer, nu știu ce a fost aici. Probabil că e o garnitură care a fost ruptă. În fine, ideea e că trebuie să-l curăț foarte, foarte bine. Și trebuie să bag vaselină. După ce îl curăț, trebuie să bag vaselină aici. În chestia asta, o dată aici. Și o dată între asta și asta. Pentru că el face și așa, glisează și în partea asta. Ok. Da. O să mă duc să-l curăț la polizor prima oară cât de bine pot. După care nici nu știu ce să folosesc. În fine. L-am curățat la polizor cât de bine am putut. Acum o să le iau la mână cu cârpa, să le degresez și după care o să trească să bag vaselină aici și să-l montez.
Am montat și schimbătorul de viteze, cutia e pusă pe poziție. Cam atât pentru astăzi. Cel mai probabil data viitoare o să încerc să montez motorul, tampoanele de la motor și motorul.